Am dat cu cricul central, n-are nimic. Acolo, balta aia mare, acolo e problemă, că nu știi ce îi în apă, mai ales cu motorul. Dacă cumva ai căzut un bolovan sau ceva și ai trecut peste el, ți-ai cam rupt gâtul. Un languș de Apuseni. Exact, din Padiș. Ce fain arată. Am dat aici pe hartă ce vrem să facem în primă fază. 32 de kilometri până la Răchițele. Suntem la primele curbe și, într-adevăr, drumul chiar e rău, cu piatră. Mulțumim, prietene, iară pentru aventura făcută și aventura oferită. Bună dimineața! Neața, dragilor, aici dubițarii motocicliști de la Lucifer Videografă, Robert Și Iasmina din Pat. și Iasmina din Padiș, o vrut să zică. Suntem, uitați unde, în heaven. Nu am murit încă. Uite, suntem înconjurați de nori. Ora 7:40 acum. Și ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Ne-am trezit că s-a mișcat toată mașina și remorcă și tot. Și haideți să vă arăt exact motivul. Adică motivul sunt indivizii ăștia de aici, da? Tot ce vedeți, chestiile astea, mă rog, cu 4 picioare, adică niște cai. Și să vă arăt eu frumos ce au făcut ei aici, de fapt. Au venit, s-au urcat ca niște gentlemen cu picioarele pe remorcă și s-au gândit ei să ia micul dejun. Și mi-au mâncat husa de la motor. Uite cam ce au făcut. Așa că ne punem să ne căutăm o husă pe drum. Că eu sunt nebunit cu husa, eu nu pot fără husă pe motor. Să vedem unde găsim. Dar asta o să fie undeva luni. Astăzi este sâmbătă, 28 iunie. Nu e problemă. Caii chiar sunt foarte, foarte frumoși. Ieri oricum am avut iară de-a face cu ei chiar când am ajuns aici. Au venit foarte aproape de noi. Am vorbit și cu jandarmii din zonă, ne-au avertizat că la alții au mâncat antenele. Dacă aveți antenă din aia ce iasă din zona asta aici, uitați și la mine cât e noroiul. M-au venit și ori căutat probabil antena din instinct de la înălțimea asta. Dar eu neavând antenă, am zis, bun, hai că ăsta are o remorcă cu el și un motor. Și mâncam de acolo. Cum ziceam, aproape ora 8. Asta e dubita noastră în interior. Cred că o să mergem mai jos, să lăsăm remorca cu mașina, că altfel ne mâncă cu totul cai. Păi, planul nostru este, vreau să mai editez un pic, încerc să fac episodul de ieri, când am ajuns aici. Și probabil o să fac ora 11-12, vedem cum se ridică ceața, ce se întâmplă cu vremea și atunci poate că mergem înapoi vreo 1,5 km până unde îs casele din Padiș. Am văzut că este și o parcare acolo. Probabil că lăsăm acolo mașina, dăm jos motorul de pe remorcă, venim înapoi. Noi acum suntem chiar aici la deadline, aici se termină asfaltul și de aici începe partea neasfaltată. Vrem să mergem să inspectăm zona aia până pe la Icepo Nord, Doda Pili, încolo să vedem ce îi. Venim înapoi, poate mergem în Glăvoi să căutăm niște plăcintă și venim, încărcăm motorul înapoi pe remorcă și găsim iar un loc de înnoptat. Aici e ok că avem cât de cât semnal, atât Orange cât și Digi, nu foarte bun, dar e în regulă. Hai că ne auzim mai pe după masă un pic, când se mai schimbă lucrurile.
Ne pregătim de plecare. Ora 11 deja am reușit ce mi-am propus, în sensul să termin episodul video. Am încercat să și-l încarc, am stat jumătate de oră pentru 2%. Le-am închis. O să încercăm altă dată altundeva când dăm de internet. Da, da. Și e timpul să coborâm, unde am zis, înapoi în Padiș, unde sunt clădirile alea. Haideți. Ca, Și mergem să vedem la Glăvoi dacă găsim niște plăcinte. ca să lăsăm remorca acolo cu mașina, că ați văzut, mi-a mâncat calul husa. Da. Și dacă plec cu motorul, bănuiesc că până ajung înapoi, calul călărește remorca, știi? Da, îi mâncă și remorca, dacă husa i-a mâncat-o. Gata de drum, haide. Ne și zice pe drum, Padiș, 1 kilometru. Uite acolo văcuțele, alea trebuia să vină în vizită, nu caii. Un grup de turiști care vin pe jos. Ce am văzut acum în stânga jos, chiar aici în Padiș? O coborâre lângă apă. Și încercăm să coborâm cu tot cu remorcă. Să ne instalăm și să lăsăm tot acolo. Și nu cred, uite cine e acolo. Cine Pe dreapta, acolo? doamna cu plăcinte bihorene, deci nu mai trebuie să mă duc la Glăvoi. Aia vinde doamna acolo, că știu reclama de pe internet. Ha, ce tare! Da, da, da. Bună! Oare să mergem chiar acolo jos, uite în capătul ăla? Mă cred că ar trebui să studiez terenul pe jos, să văd cum e. Hai da, Cum ajung acolo. hai da. Hai că încet, încet, încet. Mă bag pe aici. Și trebuie să fac o manevră, că trebuie să revin cu spatele cumva. Ca să putem descărca motorul. Iasmina a plecat în față. Mergem să căutăm plăcinte. Am ajuns la plăcinte. Aici e doamna la rulotă. Mai sunt niște tineri de Cluj pe aici. Ce avem aici? Un langoș. Un langoș de Apuseni. Exact, din Padiș. Ah, ce fain arată. Altceva? Și mai vine, mi da și o plăcintă la pachet cu afine. Sunt și langoși simpli. Și cam asta a fost procesul de dat jos motorul de pe remorcă. Hai la plimbare cu el! Bun, am dat jos motorul, am dat aici pe hartă ce vrem să facem în primă fază. 32 de kilometri până la Răchițele. Tot ne-am gândit dacă să mergem și la Vălul Miresei, la cascadă, dar noi am mai fost cu altă ocazie, îi de mers pe jos 1,5 km, cred că, sau ceva de genul. Nu indicați să intrați motorizați pe acolo, așa că noi nu mai mergem. Dacă căutați la noi pe canal, scrieți Vălul Miresei, Apuseni, o să găsiți că noi am tot fost în zona aia. Mergem pur și simplu că vrem să facem bucata asta off-road. Să vedem cât de rău ar fi fost dacă am fi trecut noi cu duba acum vreo 10 zile pe acolo.
După aia o să înceapă asfaltul, ne plimbăm, mergem până la Răchițele, pur și simplu, nu știu, mergem la o brutărie, ne luăm o pâine și venim înapoi. Cam asta e planul. Dacă mai avem chef după aia, poate mergem până la Glăvoi, să vedem și ce-i pe acolo. După care revenim, facem de mâncare și așa mai departe. Vedem. Deci haideți cu noi la un pic de off-road-eală. Am ajuns în capăt. Noi am plecat de 2 ore de aici, nu era nimeni. Uitați câte mașini. Hai să vedem. Ungurii. Hello. Mentek? Mik megyünk, kipróbáljuk. Voltunk itt 5 éve. Hát nem jó, de át lehet menni. 7 kilométer. 7 kilométer. Jönnek kocsik, jönnek és na. Mik lent hagytuk most a kocsit 1 kilométerre lejjebb, és megyünk mostan, meg akarjuk csinálni ezt az utat, mert akarom látni én is, hogy milyen. Akartunk jönni a kocsival most 10 napja. És mindenki mondta, ne gyertek. Na most akarom látni, hogy mi van ottan. Piknikeztek egyet. Mik megyünk Rökicelére, és akkor jövünk vissza. 30 km arra, 30 vissza. 1 óra arra, 1 óra vissza. Szia! Na, erau niște motocicliști unguri care ei au zis că mai bine nu se bagă la așa ceva. No, eu le-am explicat că noi vrem să mergem să vedem totuși ce e pe aici. Ce să fie piatră. Într-adevăr, e rău. Dar nu-i de nefăcut. Pur și simplu trebuie să vii cu a întâia, să ai nervi de oțel, să nu-ți fie foarte, foarte milă. Uite-te, vezi, plin de piatră. Asta mi-aduc aminte și eu de acum 5 ani când am fost în 2020. Că știu cum am început coborârea, am zis, mamă, dar ce-i cu piatra asta aici? Partea bună e că nu se formează noroi datorită acestor pietre. Plusuri, minusuri. Suntem la primele curbe și, într-adevăr, drumul chiar e rău cu piatră. Sunt porțiuni ok, dar după aia, uitați-mă, pietroi din ăsta și zighi la creieri. Cred că Transalpul zice acum, bine că mă chinuiți. În rest e foarte frumos. Bun, aici avem un pic de noroi de trecut și trebuie să ne hotărâm care e mai bună partea. Oare? Nu. Am dat cu cricul central, n-are nimic. Am dat, sper că am dat cu cricul, că am dat foarte tare cu ceva. A intrat șoldul în zgârci.
asta voiam să vă zic că aici jos e mai mult pe nisip. Nu prea mai pietre. Nu, cu cricul am dat, cu cricul central dau tot timpul, cu ăla îi dau. Bun. Bun, hai să continuăm. Am făcut deja vreo 5 km cam din partea de neasfaltat. Și am mai venit de la ultima filmare vreo 500 de metri. Și uitați, asta e bifurcația care duce în Poiana Călineasa. Și pe aici am fost. Tot așa drum de pe vale. Și aici nu mai avem acum foarte mult. Cred că vreo 1 kilometru aproximativ. Și ar trebui să dăm de asfalt. După care o să mai continuăm vreo 20-22 de kilometri pe asfalt. Și cred că mergem până la Răchițele, cum v-am zis. Să ne mai plimbăm un pic totuși, dacă tot am debarcat motorul de pe remorcă. Apoi să nu-l plimbăm numai 14 km de off-roadeală. Și uitați, aici jos drumul e chiar, aș putea să spun, impecabil de bun. Mă duc cu a doua la 30 la oră, flexat, lejer. Acolo, balta aia mare, acolo e problemă, că nu știi ce îi în apă, mai ales cu motorul. Dacă cumva ai căzut un bolovan sau ceva și ai trecut peste el, ți-ai cam rupt gâtul. În rest e foarte fain. Cu mașina, gardă înaltă de la sol și un pic de îndemânare să știi să-ți alegi traseul, să-ți găsești trasa bună. Uite, un pic de noroi în unele zone. Mai câte o băltuță. Zona e superbă, chiar potențial maxim turistic și iubitorii de natură, de un pic de off-road, așa, de natură mai retrasă, cumva mai izolată. Foarte faină zona asta. E superb, chiar e superb. Și 17 grade, deci vai, ne-am dorit să fugim din căldura orașului. Uite ce faină e zona asta aici cu iarba, aici tot timpul umezeală, stă apa. Crescut vegetația. Aici când plouă, cred că se umple găuroiul ăsta. Interesant, ne place. Dar cu Dubița, acum uitându-mă la traseu, într-adevăr, îs unele zone un pic cu cântec. Se poate trece, cu siguranță poți. Dar toată problema e să nu dai cu ea. Să nu cumva să te agheți de un bolovan din ăla și să rup ceva, să spargi ceva pe sub. Și am mai venit încă un pic, tot așa vreo 3-400 de metri. Și uitați ce peisaj am dat aici. Pe vremuri, nu știu exact ce a putut să fie aici, dar sigur a fost foarte frumos. Uite aici clădiri din piatră, din asta de râu. Și acum tot în paragină. Păcat să lași așa ceva. Să se distrugă în halul ăsta. Uite, deja am dat de urme de asfalt. Deci aici odată, cândva când noi probabil nu existam pe planetă, a fost asfalt. Cred că a fost asfaltat până la clădirile alea de care vă ziceam mai înainte. Dar probabil că în zeci de ani s-a distrus, s-a mâncat și a dispărut, uite, efectiv complet. Și văd capătul, văd asfaltul, că văd o mașină venind foarte hotărâtă. Acolo în zare, o văd cum vine. Deci, într-adevăr, aproximativ 8 km de drum neasfaltat. Și mă repet, nu-i foarte rău, e mai mult chestiune de atenție. Atenție, experiență și poate chiar și puțin noroc. Și aici avem un semn, uite, modernizare, infrastructură, acces în zonă turistică, Răchițele, Prislop, tralala. Na, și se spune că ar exista deja un proiect, o licitație, să se continue cu asfaltul. Ar fi fain, mai ales pentru cei din zona Clujului, ar ajunge una-două în zona Padi și așa
Trebuie să vii să te chinui un pic. Uite ce frumos e. Și am ajuns în Smida. Cred imediat. Someșul cald, ma nu, în Ice Ponor. Uite ce frumos ne scrie acolo sus. Prima zonă civilizată, după ce am ieșit de pe drumul neasfaltat. Și un fel de Hollywood de Apuseni. Bun, mai 20 de kilometri până în Răchițele. Și uite că am făcut mare parte și din traseul de asfalt. Mai avem ultimele 2 curbe mai strânse, chiar aici la final. Și suntem jos în Răchițele. O să mai filmez drumul ăsta asfaltat când mergem înapoi. Ceau, cățelule. Acu ești oare tu aici? Că nu am filmat mai nimic acum pe traseu încoace. Am vrut să văd cum îi. Văd zona și o să filmez un pic înapoi, că e frumos. Calitatea e bună a asfaltului. Chiar e fain. Uite aici, ultima curbă la stânga. Și deja suntem pe Valea Răchițele. Mai îmi dă 4,8 km până la o brutărie ce am dat-o eu în centru la Răchițele. Avem și tabla oficială cu intrarea în Răchițele, numai că e acoperită de un copăcel. Și ne apropiem de locație, undeva aici pe stânga. Uite, chiar în drumul nostru spre cascada Vălul Miresei. Aici e și brutăria undeva. Pâine caldă. Uite, pâine caldă. Hai să vedem cât e de caldă, cât e de deschis. E ceva aici. Ia să vedem. Să vedem. La gemuleț, acolo mergem. Și cum nimic nu e întâmplător în lumea asta, noi doi ne-am mai întâlnit cu încă 2 oameni. Nu erau tineri, dar erau oameni din Mâsă, aveau la număr, din Mureș. Și ne-am întâlnit la fereastră. Și numai pâine din asta de brutar, cum ar veni, asta ca din copilărie, imensă. Și amândoi, dar nu aveți cantitate mai mică, nu? Păi hai să o împărțim. 11 lei o kilă din asta, o tăiat-o în 2, ne-am împărțit, eu am dat un strudel cu măr și toată lumea a plecat fericită. Nu, strudelul e 7 lei, cred, sau 6 lei. Da, mă, deci ce faină e. Crocantul ăla. Asta merge cu o slană în băț. Sau cu micii mei de mai încolo. No, bine, dragilor. Cam atât au fost cu Răchițele, nu cred că mai facem altceva pe aici. Am vrut numai să ne plimbăm. Poate trecem pe la un mic ABC, ceva, pur și simplu să vedem dacă ne face ceva cu ochiul. Și mergem înapoi, că mai avem o oră de mers înapoi. Înapoi pe drumul fain. De fapt, mie mă arată 11 km până înapoi la mașină. 1 km reprezintă asfaltul din partea cealaltă, deci de fapt sunt 10 km neasfaltați, nu 7.
până la jumătatea roții. Deci nu-i de trecut prin mijlocul ei, cel mai bine pe lateral. Ce adânc a fost acolo, era să mă înfund cu tătul, cu fața. Am închis ochii. Vai, ce-am băgat piciorul cu tătul. Nu, e adânc, mă, e adânc, nu. Hai, ne continuăm drumul. Mai un pic și suntem sus. Ultima urcare cu piatră bolândă. Aici se poate vedea cât de tare m-am băgat în nămol. Că toată janta e, efectiv, e noroi, nu e așa numai prăfuit. 1,9 km până înapoi, adică 900 de metri de neasfaltat și 1 km de asfalt. Hai da! Hai să facem și pe asta! Pe piatră și pe urcare. Știu că în video niciodată nu pare ceea ce e în realitate, dar cam pe aici e cea mai proastă bucată de drum. Uite aici. Nici nu știu pe unde să mă duc. Că e prost peste tot. Prost peste tot, peste tot. Stai. Asta cu dusterul, din păcate, nu știe că în momentul în care urci, tu trebuie să te oprești să lași pe ăla să treacă. Au văzut că linia mea bună e pe partea stângă și nu s-a oprit. Au venit și m-au forțat să trec în partea rea cu bolovani. E exact povestea ca și cu motocicliștii. Dacă ai o motocicletă, nu înseamnă că ești motociclist, ești doar deținător de motocicletă. Și tipul respectiv degeaba are ultimul duster, habar nu are de bunul simț, mai ales de pe off-road, inclusiv pe asfalt. Are prioritate cel care urcă. Să nu vorbim de zonele astea greu accesibile. Când vezi că mă chinui, tu vii și mă presezi. În fine, fie sănătos, viață lungă și multe ieșiri faine. Aici, după curba asta la stânga, am dat înapoi de asfalt. Mai un pic de scuturici și am terminat și cu off-road după ziua de azi. Ce bate vântul iar aici sus. Să închid viziera să ne auzim, că și ieri aici, toată după masa, aici a bătut vântul. Uite câți copii pe aici. Mamă, ce bate vântul iară. Ieri a fost rupere aici când am stat. Bun. Hai să răcim până jos motorul. Îi dăm în frână de motor cu a treia. Să ne răcorim și noi și Transalpul. Mulțumim, prietene, iară pentru aventura făcută și aventura oferită. Știu că nu a fost nimic ca mamă, spectacol, 20 de kilometri de neasfaltat, dar pentru noi înseamnă mult. Ultima bucată până jos la Dubiță. Uite, aici e doamna cu plăcintele și cu langoșii. La Danti, sau doamna, sau tanti Maria. Și noi suntem acolo jos în stânga. Sperăm să nu bată foarte tare vânt aici, să pot să mă pun să-mi fac micii. Uite, și am ajuns. Nu mai a venit, văd că altcineva lângă noi. Nu mai avem alți vecini decât cei pe care am avut de dimineață. Și tot așa dincolo, tot pe cei care am avut de dimineață. Deci am revenit, fraților, și uitați ce vreme s-a făcut. E un pic înnorat, dar iasă soarele din când în când. Am mai pus panourile de soare la treabă. Am pus apă la încălzit pentru duș, deocamdată la soare. Și aici, Iasmina, își mai face un cappuccino. Vorba aia, dacă tot ai aparatul de la Utin la tine, Corect. păcat să nu faci.
Aveți link în descriere, cod de reducere LUCI10, profitați de 10% reducere. Cât de curând o să urc înapoi Transalpul pe remorcă, să știu că e la locul lui, pun husa așa cu mâia ruptă și după aia mă pun să-mi fac niște mici. Am niște mici de la Lidl de mangaliță, 8 bucăți într-o caserolă, azi fac 4, mâine sau poimâine mai fac ceilalți 4. Pită faină, cad în copilărie. N-am muștar, dar merge perfect și fără. Aici apă verde. E trecut de ora 6, vrem să facem un duș. Am pus apa la încălzit la termoplonjon deja, de 20 de minute acolo. Și vrem să ne punem și anexa asta iară la marchiză, ca să nu ne bate vântul și să nu ne vadă lumea. Apa se încălzește, deja are aproape 40 de grade. În fix jumătate de oră am adus temperatura apei la aproape 45 de grade. Vă place locația noastră de duș? Ce avem aici? Tiny Shower de la Flextail. Dacă doriți și voi unul, găsiți link în descriere. LUCI10 pentru 10% reducere. E gata montată și anexa peste marchiză. Astea sunt de la Authentic Overlanding Gear. Dacă vreți să aruncați și voi un ochi la produsele lor, intrați în descriere, găsiți links pe produse, aveți și 5% reducere la orice produs de la ei de pe site folosind codul LUCI5. După ce am făcut duș, cu ce ne spălăm noi hainele? Cu Scruba Wash Bag. Dacă vreți și voi o asemenea pungă de spălat hainele, aveți link în descriere. Scoatem aerul și timp de 3 minute facem așa. Ce superb e să-ți închei ziua cu acest apus de aici din Padiș, Apuseni. Aproape ora 9 deja, ultimele 5-6 minute de soare ca pune acolo în spatele brazilor. Am luat câteva cadre cu drona acum recent și e timpul să încheiem ziua.
A fost o zi foarte faină, suntem așa un pic și obosiți și satisfăcuți, chiar am făcut de toate astăzi. După cum ați văzut, nu am mai ajuns cu Transalpul până în Glăvoi, că am văzut aici pe hartă că e la vreo 4 km de mers pe jos. Așa că mâine mai rămânem aici, mâine fiind duminică. O să mai editez dimineața un pic, luăm micul dejun și o luăm la pas. Vedem, ori mergem și venim pe același traseu, ori mergem pe aici prin pădure și venim roata. Vedem, stați cu noi și o să aflați împreună cu noi ce traseu am ales pe ziua de mâine. Mulțumim frumos că ne-ați urmărit. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să ne dați un like, comment, subscribe sau devin un membru. Ce înseamnă asta? Că poți vedea episoadele în avans și că ne susții în călătoriile noastre. Și buy me a coffee, cumpărați-mi o cafea. Nu e doar pentru cafea, e pentru mâncare și toate cele de pe drum, cum a fost și în Norvegia. Mulțumim! Mulțumim de susținere și nu uitați să verificați linkurile de afiliere din descriere. Avem cu mai multe firme. Poate vă place ceva de acolo, de la baterii, dușuri, aparate de cafea, De toate! de toate. Ne auzim! Ciao, ciao! Noapte bună! Ceau, ceau!